Hai, spune, du-te alege pista cu centru. Hai! Palier! Hai, na! Bă, alege și tu cu palieră. Da, de un om, de Pe tine. Da, gata, faceți-vă echipă. Eu cu Spalier, cu Berzan, cu Cătălin și cu Acoluni. Hai, bă! O, doi! Până băi. Ușoară nebunii, mă! Gota, vă dor cu spatele ea. Bă, dar faci poți toca? Filmez. Bă, bă, ia alea. Voi meritați? Hai! Deci sau merge. Ia alea, Călingo. Dacă merge. Merge. Băi, câștigă aia. Dai! Nu așa, mă. Dai! Joc tehnică. Gata, filmez, filmez ceva mai interesant.